Salut! Trebuie să vezi asta dacă ești pasionat de descoperiri incredibile. Oare tocmai am găsit tehnologie extraterestră în Columbia? Pe 2 martie 2025, un obiect sferic ciudat a fost descoperit în Buga, Columbia. Cântărind cam 2 kg, e rece la exterior, dar suficient de fierbinte în interior ca să evapore apa. Martorii l-au văzut mișcându-se în zigzag pe cer înainte să aterizeze. Radiografiile au dezvăluit 3 straturi metalice și 18 microsfere în jurul unui chip central. Experții spun că e de origine artificială, non-umană. Și ține-te bine, e acoperit cu simboluri care seamănă cu scriere antice, rune și scriere mesopotamiană. O inteligență artificială a decodat un mesaj misterios despre conștiință și unitate. În prezent, jurnalistul Jaime Maussan deține sfera, iar testele continuă. Dar nu toată lumea e convinsă. Ar putea fi o farsă pentru publicitate. Deci ce crezi? Tehnologie extraterestră sau doar o păcăleală inteligentă? Scrie-ne în comentarii.